Pic, ceva probleme în peluza Stelei. Sperăm că lucrurile nu vor degenera. Mirea în atac, Mirea la 16 metri, este oprit acolo, un șut blocat, mingea sare la Predescu. Predescu în fața sa, apare Voicu, o bicicletă centrală lui Predescu pe bara a doua, Mirea cu capul în plasa laterală. Ocazie mare pentru Steaua de a deschide scorul în minutul 25. Din păcate sunt suporteri, forțele de ordine par depășite. Da, suporterii din peluza Stelei se duc către fanii Rapidului. Astea sunt momentele de care până la urmă se temea toată lumea. Abia acum intervin și jandarmii. Au fost mobilizate multe forțe de ordine la această partidă și fotbalul din păcate acum trece în plan secund. Nu înțeleg de ce nu au fost cordoanele de jandarmi. Sar și suporterii Rapidului. CNR probabile. Marcel Bursan în aceste condiții ar trebui să evacueze jucătorii de pe teren, pentru că sunt și se poate intra pe teren. Nu înțeleg de ce Marcel... Pumni, incredibil ce e acolo, incredibil ce este la tribuna a doua. Nu înțeleg de ce Marcel Bursan îi mai ține pe teren pe jucători, ar trebui evacuați. Iată ce lovituri, incredibil. Da, din păcate, speram ca lucrurile să nu degenereze. Speriați cei care se află la peluz, la tribună, încearcă să se refugieze cât mai sus. Da, s-a creat acolo o breșă, s-a creat o breșă prin care au pătruns suporterii Stelei, s-au dus către cei Rapidului. Carențe mari la nivel organizatoric, din păcate, și noi, cei care suntem în presă și am avut de comentat, am avut puțin de suferit din acest punct de vedere. Până la urmă, iată intervenția jandarmilor, potolește spiritele. Marcel Bursan însă trebuie să ia o decizie. Până la urmă, jucătorii au rămas pe teren. Păcat, nu voiam să vedem astfel de imagini. Da, sunt deja răniți. Oameni cu capetele sparte, oameni plini de sânge, oameni care probabil vor fi conduși către ambulanțe. Da, dar la tribună spuneam că sunt amestecați rapidiști și steliști. Era foarte simplu, dacă s-ar fi vândut la tribuna întâi, să spunem, bilete pentru fanii Stelei, la tribuna a doua, bilete pentru fanii Rapidului. Am avut șansa să merg la un Lazio Roma și acolo lucrurile, sau la finală de cupă Juventus Napoli, și acolo lucrurile sunt foarte clare. Peluzele ale galeriilor, tribunele pentru ceilalți suporteri, dar nu amestecați. Iată-l și pe Niculae, o dispută acolo cu Iancu, portarul Stelei. Marius Lăcătuș intră și el pe teren, probabil se va duce să facă apel către suporteri. Nu-mi dau seama ce vrea Marius Lăcătuș să facă. Iată-l și pe Daniel Pancu de partea cealaltă, trimis la peluza. Nu, pe că s-au înțeles Pancu și cu Marius Lăcătuș să meargă la suporteri, să-i calmeze puțin. Și mai e ceva ce se va întâmpla pe străzi. Se lasă întunericul după meci și vor fi atâția și atâția suporteri, atâția oameni. A păcat, pentru că acest stadion totuși nu merită astfel de scene. Este cel mai frumos stadion al țării, cel mai mare în acest moment și pângărit cu astfel de evenimente. Dar până la urmă sunt și oameni care probabil au venit cu copiii la meci să vadă un spectacol, să vadă spectacolul din tribune și ce li se oferă, o violență. Dar cred că nu-mi dau seama, evacuată peluza Stelei. Sunt suporteri care se retrag. Iată copii mici, copiii luați de acolo. Nu mi-am dat seama dacă au fost împrăștiate și gaze lacrimogene. Dar nu poți să evacuezi totuși. Am căzut de acord peste 30.000 de spectatori la această Sunt foarte mulți suporteri din peluza Stelei care se retrag către gurile de ieșire. Da, nu-mi dau seama ce se întâmplă acolo. Cu siguranță reporterii noștri vor încerca să afle. Veți avea reacții la emisiunea Fotbal Club imediat după meci. Nu uitați de